Iop, ăsta e scaunul. Salut și bine v-am găsit la un nou video. După cum știți, după cum v-am promis, un video cu scaunul meu ăsta care s-a rupt. Da. Ce s-a rupt la el? Păi, e cam așa. Nu s-a rupt mare lucru, de aici de desubt o să vă arăt imediat ce s-a rupt. Dar asta e scaunul meu, vechi cam, cred că de 3 ani are. Da. După cum vezi, e cam slăbit. Și într-o parte și în alta. N-a fost cine știe și chiar așa rău, dar e cam vechi și m-am săturat de el, că era un pic și cam tare aici. Era cam tare, mă durea curul dacă stăteam prea mult pe el. Dar da, cam ăsta e scaunul. Încă mai e întreg cât de cât, dar după cum vezi se cam mișcă nasol un pic. Așa. Bun, hai să vă arăt ce s-a rupt la el. Nu puțin să iau camera. Bun. Aici e un punct de sudură. Da, aici e un punct de sudură care s-a rupt de jur împrejur și aia face să oscileze în stânga și în dreapta. Nu știu dacă se vede foarte bine, dar na, mă rog. Ia. Înțelegi, cred că ideea, știi? După cum vezi, am încercat să-i pun și un pic de grăsime, un pic de vaselină, ca să nu mai scârție, să nu mai facă aiurea și atunci am văzut că mi s-a rupt aici. Mă rog, brațele ăstea sunt slăbite, cel puțin ăsta din dreapta, e slăbit tare, deși dacă, chiar dacă e strâng șuruburile, nu prea contează, nu prea are sens, deci tot slăbit era. Da, și avea aici, după cum vezi am pus niște vaselină acolo, avea, de fapt are un fel de joc și, nu, adică nu e fix, și când mă puneam pe el făcea bang, bang, bang. Na, mă rog. Cam asta s-a rupt la scaunul ăsta. Da, după cum am zis, l-am de 3 ani aproximativ. Dar, după cum vezi acolo în dreapta, e cel nou în cutie. Tocmai ce l-am adus. Tocmai ce am venit acasă de la lucru. L-am lăsat să vină la lucru, să fie livrat. Da. Nu știu cum, dar m-am pus pe el într-o zi. Mă pun la birou și văd că stau într-o parte așa. De fapt am observat că brațele astea de aici, unul în stâng, unul în jos și unul în sus. Deci n-am observat că eu stau pe el strâmb. Și când m-am mirat și mă rog. Da. Dar era mișto că puteam să trag de un mânere aici. Și puteam să fac treaba asta. Puneam picioarele pe birou și stăteam ca baștanul. Mă rog, puteam să-l ajustez. Numai de aia mi l-am cumpărat mai mult, pentru că puteam să ajustez pătarul cum vreau eu și nu era fix. Da. Nu am reușit niciodată să strâng, cum am zis, brațul ăsta. În plus că aici mă nerva chestia asta, că era loc prea mult. Adică era un loc și-mi tot cădea cablu de la căști când stăteam pe el. Și asta mă enerva super tare. No. Ca scaun nu e rău, dar a început să mă enerveze în ultimul timp. Și am zis gata, la gunoi cu tine. Puteam să repar chestia cu sudura. Nu era mare lucru, era o chestie de 10 minute. Dar avem scaun nou. Ta-da! Iop! Hai să vedem ce avem în pachet. Apropo, ăsta l-am cumpărat eu. Nu e sponsorizat sau alte chestii. E făcut de Zenes. Ca și preț e cam la fel ca celălalt. Gaming chair. Bine, am să cumpăr un... scaun de birou. Mi-am dat ăsta cu gaming shit.
Prețul lui e la 100 de euro. Bun, hai să nu mai lungim și să vedem. Să demontez tot și să îl montez. O să fac un pic de, să pun să ruleze mai repede până îl montez și chestii. Mă rog, o să dureze ceva timp și dacă sunt probleme, o să explic. Ta-ding! Vreau să întrerup un pic asta, pentru că vreau să vă arăt numai o chestie, un mic trick. Vezi tu, imbusul ăsta e mult prea scurt ca să pot să îl pun aici și să strâng șurubul ăla. Dar, dacă e un șurub din ăsta așa mai lung, poți să-l pui în imbus, practic, și ai un pic de... e un pic mai lung și ai un pic mai mult putere. Dacă îl folosești doar așa scurt, e mult prea scurt și nu poți să-l strângi, nu poți să strângi șurubul. E mult prea scurt. Dar dacă bagi șurubul, imbusul, poți să ai un pic mai multă putere ca să poți să-l strângi. Trebuie să-l ții un pic, mai. Observi? Super mișto chestia asta. E? V-am învățat ceva.
Voilà, gata cu scaunul, l-am montat. Nu a fost destul de greu. Și nici nu am întâmpinat probleme mai deloc. Adică chiar deloc. Ok. Hai să vă arăt un pic cam cum e și ce poate. După cum vezi, e din fel de piele din asta vinilin și e super moale. Nu știu cum să vă spun, dar e foarte mișto. La prețul lui de 100 de euro e foarte fain. Dar va trebui să-i fac și proba. Bun. Deci, să-i facem și proba. Să vedem cum e. Nice. N-o să folosesc perinița asta în spate, că mă deranjează puțin și nu, mie nu-mi place să folosesc perinița asta dacă sunteți, dacă chiar vrei să vă protejeze la spate sau sus la gât, dacă vrei să o folosești, atunci e ok, dar mie nu-mi place să o folosesc, așa că probabil nu folosesc, sau de fapt cred că o să folosesc sus. Așa, să vedem dacă se potrivește aici. Yeah! Se potrivește de minune. Ok. Ca și confort, e foarte mișto. Îmi place cromul de la picioare, de dedesubt. După cum ați văzut, piesa aia unde, care mi s-o rup la celălalt, e foarte, e mult mai bine structurată, e mult mai bine sudată, mult mai stabilă. Ca și calitate, e moale. În plus, are chestia asta aici de dedesubt, care dacă o scoți afară, poți să pui picioarele pe ea și ai suport pentru picioare. Așa, să dăm un pic mai în jos. Așa. Poți să folosești. Numai de asta am cumpărat-o mai mult, că obișnuiesc să-mi pun picioarele pe birou, dar având chestia asta aici acum, nu mai e nevoie să-mi pun picioarele pe birou. Ai, ai, ai. Aveam un mâner aici. Asta. Este un mâner în spate care e pentru spătar. Și un mâner care lasă scaunul mai în sus. Fuuu, să vezi ce stau eu acum la birou ca șefii. Super tare. Dacă vrei să aduci un pic mai aproape asta. Belea. Și dacă nu mai am nevoie de asta, se întoarce aici și se bagă dedesubt. Dup. Să aducem un pic spătarul. Îmi place că sunt articulate chestiile astea de aici și după cum vezi, vine după spătar și opa. Unde e? Aici. Vine după spătar și nu mai îmi cade cablu, nu o să mai îmi cadă cablu de la căști, să-mi cadă după. O să fie tot timpul undeva aici, că, de exemplu, dacă mă ridic sau mă mișc pe scaun, n-o să rup căștile. N-a fost greu de montat, nu știu dacă ați observat, dar eu nu folosesc manualul de, n-am folosit manualul de asamblat. Chestia e că mie mi-e ușor să fac chestia asta, să asamblez scaune și orice altceva. Asta e, sunt mecanic și mi-e ușor să îmi dau seama ce și cum, unde vine. În plus, la celălalt aveam ca un fel de spumă aici. N-am menționat, uitasem să menționez. Astea sunt din piele. Ceea ce face foarte confortabil, nu știu cum să vă spun, dar se simte la mână, fiind din vinilin, se simte foarte fin și nu zgârie, unde celelalte zgâriau un pic și mă deranja la mână aici. Dar
După cum vezi, eu sunt șef acum. Yup. Dacă sunteți interesați, o să am un link în descriere pentru către eBay și puteți să cumpărați și voi scaunul ăsta. Mai menționez încă o dată, nu e sponsorizat, e cumpărat de mine, costă 100 de euro, 99,99, dar e 100 de euro, normal scaunul. Nu e greu de montat, poți să-l montezi în, să zic, 20 de minute, o jumătate de oră. Și ai un scaun ieftin și bun. Cam asta e. Scaunul e de la Zenez. Yup. Sunt curios cum o să fie. Ta-dam. Ok, am zis că închid video-ul ăsta, dar trebuia totuși să menționez. Am explicat adineori de chestia aia, de extensia aia de la picioare. Vezi tu, eu chiar acum am picioarele pe ea. Deci am scos-o afară, am împins-o înapoi, în față, și îmi țin picioarele pe ea. Faptul că poți să ții picioarele drepte câteodată, e mult mai confortabil. În plus, cum am explicat, mânerele astea, suportele astea pentru mâini sunt super confortabile și pot să stau ca șefii la birou aici. Nu e obositor faptul că am posibilitatea să-mi țin picioarele în față, întinse, mă ajută enorm la chestia asta. Eu am și probleme puțin cu genunchii și mă mai dor. În plus, în spate acolo am un calorifer și obișnuiam să-mi pun picioarele pe el. Dar faptul că nu aveam, cu scaunul celălalt, nu aveam suportul pentru picioare, țineam picioarele forțat pe calorifer. Și atunci îmi punea un pic de presiune sub genunchi. Mă rog, asta e mână, dar cred că înțelegi. Deci aveam o forță așa. Pot să ajung și acum la calorifer în spate, doar că am suportul ăla pentru picioare care face extrem de confortabil. Bineînțeles, dacă nu-mi trebuie, pot să-l împing în spate și să-l adun. Dacă nu, acum nu să-l folosesc chiar tot timpul, dar dacă ies să editez un video sau ceva, pot să stau lejer pe scaunul ăsta și să editez un video sau... Da. Și în plus, cum am zis, e foarte moale buretele ăla pe care stau și nu mă mai doare cur așa tare. Acum, nu știu, stau de vreo jumătate de oră pe el și n-am stat foarte mult, dacă ies să stau cu orele, probabil o să devin un pic mai, nu știu, vedem în timp, o să mai postez despre scaunul ăsta, cum se simte și cum e și cum e în timp. Bun, mersi de vizionare, dă-mi un like dacă ți-a plăcut video-ul ăsta. Bine, mersi de vizionare încă o dată, salut!